Ok, pentru frumoasele mele fecioare, dragii mei, pentru voi, cei care vă cunoașteți ora nașterii și știți că aveți ascendent fecioară sau știți că aveți fecioara în casa 1, iar pentru cei care nu cunoașteți aceste amănunte și doar știți că sunteți născuți în zodia fecioarei, puteți să ascultați, nu garantez să se potrivească zonele despre care vom vorbi, însă, na, puteți să vă luați așa un reper și să încercați să captați informația fără niciun fel de alt scop decât curiozitate, de ce nu. Bun, pentru voi se activează, dragii mei, axa cunoașterii, casa 3, casa 9, da? Sau invers, casa 9 întâi și casa 3 apoi și casa 12 și axa, să spunem așa, sănătății sau axa serviciului. Avem casa cunoașterii și casa serviciului și a sănătății, da? Casa 12, casa 6. În ceea ce privește luna plină din Taur, luna nouă din Taur, de pe 27 aprilie, în casa voastră a noua, aici putem să vorbim despre o sămânță nouă pe care o puteți planta încă, da? Deci când vorbim despre o lună nouă sau o lună plină, efectele se simt o săptămână înainte, o săptămână după, iar rezultatele le culegem după 6 luni de zile. O nouă sămânță pe care o poți planta în ceea ce privește zona uh, credințelor tale, da, să spunem așa, a filozofiei tale de viață. Aici vorbim despre o sămânță cu intenție de schimbare a unei filozofii sau a unei viziuni de viață pe care o aveți, în care construcția sau rezultatele pe care le vei putea vedea peste 6 luni să fie construcții, să fie, pardon, credințe sau filozofie mai practică, da, de acum înainte. Ca și cum poți să începi să ai intenția să practici o anume filozofie nouă de viață, de ce nu? Ok. Um, Această nouă filozofie de viață pe care o poți implementa sau planta acum, în această perioadă, poate să îți ofere o altă viziune a sensului vieții pe viitor. Da. Tensiunea, din acest punct de vedere, vine de la Lilith din casa a treia. Lilith în Scorpion e ca și cum ar fi la ea acasă. Lilith în Scorpion ne poate vorbi despre cum procesezi tu informațiile, pentru că în casa 3 în origine îi aparține zodiei Gemeni, să spunem, da? Sau are energie, casa 3 e plină de energia Gemenilor. Și aici vorbim despre comunicare în principal și e posibil pentru unii dintre voi să trebuiască să vă întrebați dacă ceea ce reprimați din punct de vedere emoțional are legătură cu felul în care percepeți informația care vine către voi. Informație care are legătură cu informația pe care o procesați din jurul vostru, adică casa 3 are legătură cu frații, cu familia, e ca și cum vorbești cu fratele mai mic, vorbești cu fratele mai mare, vorbești cu vecinul de la 1, de la 2, de la 10 și fiecare are părerea lui și toate informațiile în casa 3 trebuie să preluate într-un fel sau altul selectate, da? Pentru că Gemini face selecție de informații, geamănul în general, arhetipul geamănului nu este de a capta bag buluc toată informația fără noimă, nu, nu, nu. Are, da, probă și eroare, ca și cum. Cam asta trebuie să se întâmple cu, nu știu ce are camera mea de face așa. Da, cred că nu e multă lumină în cameră cât și-ar dori. Da, continuăm. S-a potolit. Deci casa 3 vorbește despre, cu energia în origine a gemenilor, este despre a selecta informația. Nu pot să iau toată informația care vine către mine și ce fac? O reprim în mine, Lilith, da?
o bag pe toată mine și mă afectează din punct de vedere emoțional. Mă afectează la nivel profund. E ca și cum aici tot ceea ce vine către mine, toate bârfele mă afectează, toată... Da? Atenție, atenție la acest aspect. Acum, casa 3 are legătură și cu modul în care eu în principiu, cum procesez informațiile care vin către mine, dar și povestea pe care eu mi-o spun în funcție de acele informații care vin către mine. Așadar, dacă vorbim despre axa cunoașterii, aici vorbim despre a planta, a-ți schimba sau a avea intenția să-ți schimbi filozofia gândirii tale. Pentru că modul în care procesezi informațiile poate fi, într-un fel sau altul, dăunător pentru tine. Că nu vreau să spun greșit, că nu are sens să spun greșit, da? E dăunător pentru tine. Nu te mai alimenta și acapara toată informația, selectează-o și vezi ce nu-ți servește, nu mai băga în tine. Cam asta este ceea ce, într-un fel sau altul, eu simt că trebuie să transmit pentru unii dintre voi, da? Pentru că tu ajungi să-ți pui o poveste tragică aici, pentru că cu Scorpionul și cu Lilith pe casa 3-a, din punct de vedere al informațiilor sau a mentalului, da, putem să vorbim despre obsesii. Măi, sunt așa de obsedat cu anumite lucruri care spune nu știu cine, care spune nu știu cine și mă afectează absolut tot ce aud. Așadar, această tensiune va fi pe această axă în ceea ce vă privește pe voi. Acum, cu Marte în casa 12, da, în casa 12-a, din nou o casă de apă, din nou o casă, hai să spunem, pentru că în origine aparține peștilor, o casă cu un comportament de tot ceea ce se întâmplă în casa 12, în general, ne provoacă un comportament inconștient care are repercursiuni unde? În casa 6, adică de ce nu, în sănătatea noastră sau în corpul nostru și așa mai departe. Da. Casa a 6-a, casa a 12-a sunt case de, într-un fel sau altul, de expulzare a unor hai să le numim deșeuri care se află în noi, inconștient, da, casa 12 inconștient, pe care trebuie să le expulzăm. Insist. Bun, cu Marte, acolo, în casa ta 12, ai posibilitatea să treci la acțiune într-un fel sau altul și să schimbi anumite comportamente care au legătură, comportamente inconștiente care au legătură cu ego-ul tău. Leul, pe negativ, într-un comportament inconștient, are legătură cu ego-ul. Da. Sau mai bine zis, într-un fel sau altul, să dizolvi, casa 12 este o casă de dizolvare, dizolvi acele comportamente egoice, inconștiente, care îți sunt oglindite în celălalt punct în casa 6 în fiecare zi. Adică, ori corpul tău îți dă semnale și zice odihnește-te, ca să zic un singur cuvânt, da? Ori corpul tău, ori persoane, pentru că aici avem rutina, persoanele cu care tu te vezi zilnic, colegi de muncă și așa mai departe. Poate foarte multe persoane din jurul tău, un vecin pe care îl saluți, nu știu, îți poate spune ceva la un moment dat, ce vede, îți oglindește ceva, un comportament inconștient, egoic pe care îl ai. Da? Și aici e momentul să începem să vedem. Această opoziție poate arăta
acest aspect pentru cei care vor, bineînțeles, să-și rezolve anumite lucruri interioare, pentru că tensiunea asta care se întâmplă este interioară și nu se întâmplă doar în ziua 27 aprilie, ci se întâmplă până la jumătatea lunii mai, da? Dizolvarea despre care vorbeam se face cu ajutorul lui Pluto, care se află în casa diametral opusă, care îți poate arăta că sub o formă sau alta ai, să zicem așa, o gândire fixistă sau o mentalitate fixată, obsesivă, fanatică. Casa 6 este casa Fecioarei. Da? Deci aici vorbim despre anumite părți negative, da? Care Pluto, într-un fel sau altul, ți le arată, ți le oglindește și, într-un fel sau altul, lipsește. Hai să spunem așa că Pluto ceea ce va căuta este să te smerească sau să te facă mai smerit, că nu știu dacă e corect smerească. Da. Cam asta este. Smerit nu înseamnă să mă umilesc, smerit înseamnă să învăț din greșelile mele și să știu, pentru că ego-ul poate fi inconștient atât de mare încât mă dor genunchii aici și când ego-ul este foarte mare, durerile în corpul nostru sunt la genunchi, pentru că nu putem să ne înclinăm, nu putem să ne îngenunchăm, nu ne lăsăm îngenunchiați. Dacă aveți dureri de genunchi, mai ales, aici vorbim despre acele rezistențe ale ego-ului nostru, rezistențe inconștiente, pentru că tu nu ești conștient, însă ți se oglindesc, da? Asta vreau să punctez ca să poți să fii atent. Mai departe, acea mentalitate fixistă despre care vorbeam, aici în casa 6-a, pe care Pluto vrea să o schimbe la tine, are legătură cu excesul, probabil, de ce nu? Excesul, pe lângă lipsa smereniei, poate avea legătură cu excesul de analiză și critică, inclusiv la adresa ta, da? Pentru că Fecioara este în primul rând critică cu ea însă și apoi este critică cu ceilalți. Și poate vorbim despre un exces de critică și analiză. Așadar, Pluto asta va încerca să facă. Pluto îți va da 5 luni la dispoziție să reflectezi asupra acestor lucruri, pentru că retrogradează 5 luni de zile, începând cu 4 mai, va începe să bată în retragere și îți dă oportunitatea 5 luni de zile să reflectezi asupra acestor lucruri pe care, bineînțeles, el cere să le schimbi. Pentru binele tău, nu pentru a te chinui. Bun, această configurație este foarte, foarte pozitivă pentru cei care în momentul de față, cum am spus, au probleme de sănătate, pentru că în casa 6 se vor manifesta problemele de sănătate, care au legătură cu acea dizolvare, da? Și aici ca și cum încearcă să stai de vorbă cu persoanele din jurul tău. Întreabă-le ce fel de comportament destructiv vezi la mine. Pentru că are legătură și cu casa 3, cum percepi tu informațiile și are legătură cu filozofia ta de viață sau modul în care tu te ghidezi în această viață. Așadar, întreabă-ți apropiații ce văd ei la tine, pentru că tu nu poți să conștientizezi și te poate ajuta să începi să observi. Să observi mult mai bine sau să conștientizezi, mai bine zis, da. Bun. Acum, să nu uităm că în casa 6 se află serviciul, nu serviciu doar ca job, da? Ca muncă, ci serviciul. Eu sunt servicială, vin și îți fac o favoare, să spunem așa, sau îmi place să fac servicii gratuite, de ce nu? Sau nu contează dacă sunt sau nu gratuite, ideea este că în casa 6 se află zona serviciului față de ceilalți. Excesul de serviciu este negativ. Trebuie să
conștientizăm, dragii mei, știu că folosesc foarte mult cuvântul conștientizare, dar despre asta este vorba pe acest canal și cu tarotul și cu astrologia asta încercăm să facem, să conștientizăm lumea. Însă, excesul de amabilitate și de serviciu față de ceilalți este în totalitate negativ. Avem nevoie să menținem un echilibru, atât în ceea ce fac bine și ceea ce nu fac bine. Da? Trebuie să conștientizez cât de mult bine fac și cât de mult rău îmi fac mie, de fapt, pentru că binele și răul se află pe aceeași axă, da? Și nimic nu este sănătos dacă nu e făcut cu măsură. Așadar, să nu uităm, pardon, că vorbim și despre excese de amabilitate. Pluto nu îți va mai permite să faci, pentru că aici totul e ca și cum se întoarce tot binele pe care tu îl faci celorlalți, se întoarce împotriva ta, încet omorându-te, pentru că aici avem zona sănătății, te omori pentru ceilalți, pe bune merită, adică pune în balanță și tu, un pic. Pluto nu va mai permite aceste excese. Pluto nu permite niciun fel de exces. Casa 6 este, după cum am spus, vorbește despre purificare și expulzare a tuturor acelor obiceiuri pe care le avem sau pe care le facem și știm că nu ne fac bine. Pluto, recent intrat în această arie a vieții tale, da, din noiembrie anul trecut, dacă nu mă înșel, nu mai știu exact data când a intrat, cred că pe 24 nu știu, 24 octombrie, noiembrie, nu mai țin minte, în fine, acum 6 luni cât de cât. Asta va face, a încercat să purifice ca tu să poți expulza absolut orice exces pe care îl faci, fie bun, fie mai puțin bun. Bun, pe 12 mai avem luna plină în Scorpion și aici vorbim din nou de activarea casei numărul 3 la tine, unde, bineînțeles, soarele din Taur va ilumina această zona casa 3, unde vorbim despre emoții, cu Scorpionul aici, emoții profunde, care probabil îți va pune în lumină anumite emoții reprimate sau sentimente care au legătură cu cineva apropiat ție. Vorbind despre casa 3, putem să vorbim, cum am spus mai devreme, despre frați, despre vecini, despre veri, despre un grup restrâns de persoane de pe lângă casă. Cam asta este ceea ce reprezintă casa 3. Așadar, tensiunile sau confruntarea ar putea să fie cu persoane apropiate de pe lângă casă, între tine și o altă persoană. Confruntarea poate fi una eliberatoare, pentru că Scorpionul și Lilith ne vorbesc despre eliberare, da? Așadar, orice confruntare, atâta timp cât nu este pe contră, vine să spun aici, da, și pe luptă de orgolii, această confruntare poate fi eliberatoare, poate fi purificatoare, bineînțeles, Scorpionul se află și el, și în Scorpion se află cuvântul purificare, și, de ce nu, revelatoare, da? Dacă vă deschideți către ascultare și comunicare, insist, să nu fie să ne aruncăm cu oalele în cap și atât, nu. Pot exista anumite lucruri care ți se vor spune despre tine și poate nu sunt pe placul tău, dar e ca și cum tu ascultă-le și procesează-le. Da? Vezi ce-ți vor spune, vezi cum le vei capta după ceva vreme. Însă, pentru alții dintre voi, putem să vorbim de bârfe, pur și simplu. E ca și cum, dintr-o dată te vezi băgat în niște bârfe. Am mai văzut asta și în tarot la voi, dacă nu mă înșel, sau nu știu dacă a fost vorba de un alt material astrologic pe care l-am făcut. Bârfe la adresa voastră sau atacuri directe, da? Și aici este momentul să începi să te aperi, da? În cazul în care aceste bârfe nu sunt reale,
nu-ți rămâne altceva decât să scoți armele din dotare, pentru că aici pe subconștient tu ai leul, adică ai foarte mare putere, da, de a te apăra. L-ai și pe Pluto, în care stă lângă tine zi de zi, cum ar veni în casa rutinei, da, care îți poate da puterea să te aperi de cei care pur și simplu vorbesc despre tine aiurea. Bun, ce mai avem? Pe 25 mai Saturn intră în Berbec, în casa ta a 8-a, casa purificării, din nou, deci, dragii mei, la voi, nu la voi, la majoritatea dintre noi, aici vorbim despre multă eliberare. Această configurație aduce foarte multă eliberare pentru cei care vor să se elibereze și să nu mai trăiască tensionați, da? Saturn trece în casa ta a 8-a, casa a purificării, a crizelor profunde și așa mai departe. Casa morții, casa transformării, în origine aparține Scorpionului și bineînțeles are de văzut cu energia plutoniană. Casa 8 este și casa unde se află fațeta noastră obscură sau fațetele noastre cele mai obscure despre care nu vrem să vorbim, nu vrem să le recunoaștem și aici dacă vorbim despre berbec, energia berbecului în casa 8 vorbim despre egoism pe negativ, vorbim despre agresivitate și așa mai departe, da? Tot ceea ce ascunzi într-un fel sau altul, supreși într-un fel, spus așa pe românește, și nu recunoști la tine că ai acea fațetă pe care o ții, supreși, nu neapărat că o folosești. Atenție, aici nu vorbim de faptul că fecioara este egoistă. Nu, aici vorbim despre faptul că fiind casele de apă sunt zone inconștiente, da? Sunt comportamente inconștiente. Și noi, într-un mod inconștient, ce facem? Când băgăm supreș ceva, băgăm pentru că nu ne place acel ceva. Și îl facem, îl trecem în spatele conștientului, ca și cum nu vreau să văd așa ceva. Așadar, fiind o casă inconștientă, tu nu-ți dai seama că ești de fapt egoist, că ai o sămânță de agresivitate în tine, poate unii dintre voi da, dar alții nu. Pentru că cei care nu vor să contacteze, pentru că de-aia vorbim despre casa 8, este casa în care tu trebuie să intri în propriul tău iad, în interiorul tău, ca să scoți de acolo ce este toxic pentru tine și nu te ajută să crești, să evoluezi, da? Și nu-ți face bine, pentru că te macină pe dinăuntru într-un fel sau altul. Saturn te pune față în față cu o realitate în ceea ce te privește cu acele fațete obscure pe care le ai. Ca să ce? Ca să le remediezi, domne, că nu o să stai toată viața ta așa, nu? La fel de bine ca să o vorbești și despre traume. Traume pe care le ascunzi, traume care au legătură cu agresivitatea, traume care au legătură cu nu știu, poate alte persoane care într-adevăr ție ți-au făcut rău sau și de multe ori o traumă o băgăm sub preș și nu vrem să contactăm cu ea pentru că a fost prea dureroasă. Și aici putem să vorbim de foarte multe traume de violență, da? Fizică, psihică, emoțională. Așadar, Saturn vine să-ți arate că trebuie să intri în contact cu acele traume interioare ca să le poți când le recunoști că există în tine, deja munca este pe jumătate făcută, eliberarea deja începe să se facă, da. Aia este ideea cu eliberarea din casa 8 sau cu, cum se spune, terapia, da, pentru că este o casă terapeutică, profundă, profund terapeutică. Pe 27 mai avem lună nouă în Gemeni, în casa ta a 10-a. O nouă sămânță pe care o poți planta, bineînțeles,
din punct de vedere al carierei, din punct de vedere al imaginii tale publice, din punct de vedere al reputației tale. Aici putem să vorbim despre unii dintre voi în care, de ce nu puteți să putem să vorbim de o intenție de a-ți căuta un job nou sau de o intenție de a-ți urma o vocație, pentru că este casa vocației, sau intenția de a crește în carieră. Aici se află ambiția ta în casa 10, așadar vorbim despre plantează acele semințe care te pot duce să-ți împlinești obiectivul din punct de vedere al carierei, vocației, reputației și așa mai departe. Cu Gemini în casa 10 puteți vorbi de două lucruri. Da? Pentru foarte mulți dintre voi, pentru că Gemini reprezintă arhetipul dublu. Așadar, putem să vorbim despre două. Că este un job și un job și o vocație pe care le poți face în același timp, că este un proiect și un job, din nou putem să vorbim același lucru, este vorba despre asta. O sămânță mentală aici cu Gemini, pe care o poți planta în jur de 20, după 20-21, când soarele deja intră în Gemeni, poți să începi să plantezi intenția. Da. Dacă nu ai un job aici, du-te și pune CV-uri în cel puțin două locuri, din două în două, da? E ca și cum te duci la două firme azi, mâine la două firme și uite așa mai departe, da? Această sămânță pe care o poți planta în această perioadă te va ajuta pe viitor, vei vedea rezultate în 6 luni de zile, dacă plantezi, bineînțeles, acele intenții, te vor ajuta să construiești o anume disciplină în tine, dedicare, bineînțeles să speli imaginea în cazul în care ai avut imaginea pătată, imaginea publică și reputația, dar totul pleacă de la intenție. Dacă nu pui intenția, nu se va schimba absolut nimic, ca să ne înțelegem, da? Cam asta e, dragii mei, ceea ce eu simt să vă transmit pentru voi. Nu mai am altceva. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!